Bună ziua! Bună ziua! Salut! Salut, salut! Aici am venit la un prieten de-al meu să filmăm un pic caii. Avem șecălul de vânzare. Avem un mus de 3 ani aici de vânzare. Hai vânzăm aici. Ne la loc, hău. Aici are băiatul și cai de vânzare. Vă pun numărul în descriere să-l sunați. Hai, filmează din față. Pe Facebook-ul, cum ești pe Facebook? Nicușor Nicu. Nicușor Nicu. Ăsta azi l-am adus, azi l-am cumpărat. Uiți. Ăsta e bun, îl băgăm la loc și scoatem altul. Să filmăm. Așa. Ce calme! Hop, hop! Hop, hop! Petul mânz, de 3 ani avem. Nu face 4 la primăvară. De vânzare și ăsta. Da! Oh! Hop, hop! Ne la loc, ne la loc! Oh! Hop! Cum i-ai pus nume? Voicu! Aici avem pe Voicu. Da! Le trebuie să joace, că nu mai fost de mult pe afară. Cum se vede. Hai la joc! O, Voicu! Hop! Ui! Hop, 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 hop. Gata, hu. Ăsta de câți ani? De 3 ani. 4 la primul. Să-l filmez un pic din față. Poți să-l basi, adu și altul. O, merg. Hai, da. Hop, hop. Ne la loc. Avem 2 cai aici. Unul de 7 ani și unul de 8. Ce-au în pasul. Sunt mai slab ca că fost lucrat la pădure. 100% să probează oriunde. Într-unul, în 2. Truc. Cai mari. Smart. Ales ăsta. Filmezi din spate. Filmează tu? Stai să mă duc să-i filmez și din spate.
Poți să-i mai plimbi o dată. Ăla, ho. Îs castrați, ai? Da, stai castrat. Îs castrați. De câți ani au? 1, 7 și 1. Care și cum? Ăsta are 8 la 7. Ceau un pas. Hai un pas. Ula. Poți să-i bași, poți să-i aduci pe ea lanț. Hai. Ceară. Așa avem un șarg. Hop. Mai te duc așa departe. Avem un armăsar aici. Uite, ani. Pe nume? Vânzare. Pe nume? Solta. Un pas. Truc. Hop. Pula pas. Ho. Hop. Un pas. O să mai merg o dată cu el. Ușurel, mă. Pula trap. Hop. Ușurel, mă. Scoatem altul? Da, poți să-l bași. Aveai drumul. Am dat, hai. Care zi. Și avem un... Avem un cal aici de 6 ani. O creată la pădure. Am băgat pe carantină. Nu e vizare că n-are preț calul. Ura, bă. Ce nume are? Radu. Radu. Mai dăm o tură să băgăm? Da. Băiatul se ocupă cu cai. Puteți să-l cătați și pe Facebook. Cum ai zis că ești pe Facebook? Nicușor Nicu. Puteți să-l cătați. Vă pun numărul în descriere să-l sunați. Are mai mulți cai. Băiatul se ocupă cu
cai, cu animale. Aici l-avem pe Armando. Din Ungaria. Pasaportă de Ungaria. Eu i-am pus numele Armando, că avea alt nume. e și stanțat, să se vede. Da, ștanță tot. De 4 ani. E Armando. Armando e de vânzare? De vânzare, de vânzare. Ia un pas. Așa. Poți să te uiți la mine? Da. Blând ca o oaie, cu minte, nu de cu picioarele. Na, te somn? Oh. Lasă-l așa un pic să stea. Să stai. Îi armăsar, cum se vede. Da, da, am lăsat. Și de monte. Și care doriți, auzi, băiatul și montează. Mai are în graj armăsari. Nu problemă. Și de vânzare, și montăm. Orice. Și combinat. Îl vinzi numai pe bani sau? Nu, facem și pe bani și combinații, orice. Da. Și cu cai, și cu vaci. Băiatul se ocupă mai cu animalele în general. Care sunt interesat, să ne sune. Pun numărul unde scrie și Da. ce poziție frumoasă are. Armando. Ei nu sunt așa îngrijiți, da? Mă, dar ai atâția cai, cum să-și e. Amin. Poți să mai faci o tură cu el și poți să-l bagi. Îl băgăm? Da. Hai că vin să-i filmez un pic și aia din grajd. Aici băiatul are mai mulți cai. Aici îl are pe Sultan. Cum îl cheamă pe Sultan? Aici ăsta a fost mai mult cu... A fost lucrat la pădure. L-ai pus pe mâncare. Cu mingi nu văd. Hop!
Dă-ți! Yeah! Oh! Yeah! Oba! O sulta! Ia-l loc! Hop! Gata, ho! Dă-ți scuzinți! Emil, ce-ai? Are băiatul tot felul de cai și mai grei și Purcei filmează aici. purcei are. Purcei de vânzare? De vânzare, sus. Și purcei de vânzare. Băiatul are aici, băiatul are aici Hop! cai de și de om mai sărac și de om. Da. Ăsta acum l-ai adus? Astăzi? Da. Astăzi l-au adus. De mâini de 3 ani. Pe palmă. Ula, cu minge. Iar un săraș. Da. Da. Și cam atâta. Vă salut. Salutăm pe toți frații. Și vă dorim o seară faină să aveți.